Bun regăsit din sala polivalentă, doamnelor și domnilor, pentru a doua zi a turneului Cupa Craiova la basket. Vom asista așadar la derbiul Olteniei, meciul dintre SCM Universitatea Craiova și Energia Rovinari. Alături de mine colegul, prietenul și ofițerul de presă al clubului SCM Universitatea Craiova. Este vorba de Petrișor Albu. Bună seara, Petre! Iată, din nou basket aici, în direct la Digi24, din nou basket în sala polivalentă din Craiova. Da, vă mulțumim încă o dată că sunteți alături de club, mă refer aici la Digisport și Digi24 Craiova. Este un nou eveniment sportiv pentru craioveni și, cred eu, pentru întreaga țară. Este un turneu de ținută cu echipe puternice, în special multipla campioană Sesoft, dar și BCM-ul Pitești întărită serios în această vară și Energia Rovinari, eterna rivală a basketbaliștilor craioveni de circa 10-12 ani de când se luptau în Liga a doua și acum asta în Liga 1. Și o altă rivalitate, să nu uităm că acum 2 săptămâni am avut Cupa Energia, câștigată dramatic de cei de la Târgu Jiu, deși se numesc Energia Rovinari, pe final de joc, deși 37 de minute și 56 de secunde a condus Craiova acolo. Da, a fost scorul 92-89 pentru Energia. Să vă prezentăm repede cele două loturi. În câteva momente va începe jocul 2 al celei de-a doua zi. În prima partidă Asesoftul a învins 86-60. Aș putea spune Pitești, mult mai clar decât arată și scorul. Și mâine, dacă SCM va învinge, vom asista la finala pentru titlu, pentru podium aici între SCM și Asesoft de la ora 19 mâine. Așadar, cele două loturi, Târgu Jiu cu Watson, Porter, Răzvan, Bratoloveanu, Gliga, Darby, Roșu, Cacarudis, Vlaicu, Dapa, Alionescu, Carpeleț și Baraș, Aictoș. De partea cealaltă, echipa Craiovei, Cătălin Petrișor, vă spun și numele pe tricou, 4, 5 Trevis Libero, 7 Levarsis Cortez, 8 Nemanja Marici, 10 Stin Stoc, 12 Viorel Mocanu, 15 Bogdan Popescu, 21 Andrei Damian, 22 Andrei Căpușan, 23 Marius Cioclăuș, 51 Reiner Halic și 55 Rade Giambici, antrenorii Andelco Mandici și Milan Nisici. Și iată-ne la mingea de start a partidei în acest moment. Craiova în echipament albastru, Târgu Jiu în echipament alb, 5-ul Craiovei cu Rade Giambici, Popescu, Căpușan, Levarsil și Marici. Câștigă craiovenii și au primul atac Marici. Să vedem dacă va reuși primele puncte. Din păcate pentru el mingea lovește inelul și oltenii nu reușesc să conducă așa cum s-a întâmplat ieri. Poate la următorul atac, iată, este faultat Watson și vor fi 2 libere pentru echipa din Târgu Jiu. Cel mai mare pericol de la Energia vine din pasa lui Luis Darby, care știm cum a fost decisiv anul trecut pe finalul sezonului regulat, cu o lovitură în ultimele 3 secunde care a întors un meci care tot așa Craiova l-a condus. O aruncare de 3 puncte. Da, dar capul a venit până în ultimele 3 secunde. Știu că zile bune după acea partidă, discutam, meciul nu a fost transmis, discutam după acea partidă, iată și a doua aruncare ratată, a recuperat Căpușanu, conduce acum Rade Giambici atacul, Levarsil pentru Popescu, schimbă Craioveni încă 16 secunde din atac, Marici, cel care a dat prima aruncare pentru Craioveni, Căpușanu, Marici pentru Bogdan Popescu și vin primele puncte ale meciului. Bogdan Popescu este cel care reușește să puncteze pe tabela de marcaj. Bogdan Popescu cel care ieri, după părerea mea, a fost decisiv în sfertul 4. Finalul jocului, da. A răsturnat scorul în favoarea craiovenilor aici, au cerut o forțare craioveni, însă nu se dă, scorul este egal, 2-2. Spuneam, am discutat zile bune după acel meci de aici din Craiova, dintre SCM și Energia. Ne gândeam că ar fi putut craiovenii să faulteze să-l faulteze pe Darby înainte de aruncare, ar fi fost 2 libere, ar fi întors atacul. Ei bine, până la urmă s-a terminat cu bine pentru craiveni, deoarece au terminat pe locul 4 campionatul regulat. Știm ce s-a întâmplat în play-off, în meciul cu Mediaș. A fost cel mai bun sezon al Craiovei din istoria basketului masculin craiovean, care
practic i-a și recompensat pe jucători cu această calificare în Liga Balcanică, unde vom avea meciuri puternice de asemenea. Și iată acum 4-2 pentru echipa Craiovei, a marcat Andrei Căpușan. Ați făcut multe transferuri din această pauză, ați întărit practic lotul, pentru că au rămas cam aceiași jucători, cu excepția lui Darko Habu și Đurasević. Nu l-am trecut pe jucătorul sârb, de a evoluat mai puțin. Capă, da, 33. Nu vine acum nici mie. Într-adevăr s-au întărit posturile, pentru că sunt așteptările și foarte mari de la public. Să nu uităm la meciurile de acasă, Craiova a avut permanență sară plină și arhiplină, iar acest sezon nu poate să ne prindă nepregătiți la club. Managementul secției de basket, dar și managerul clubului au militat pentru a întări echipa. Avea și banca, de multe ori spunea că nu aveam banca, aveam doar 7-8 jucători care erau folosiți și au fost folosiți pe toată durata campionatului. În plus, continuă și acea poziție. Spunem că de Mișcović era vorba. Acea poziție a clubului de a promova și tineri jucători români. Ne dorim în special să fie olteni, dar vrem să promovăm și tineri jucători români. L-am văzut și pe Orbeanu, plecat de la Craiova, dar spre binele lui aș putea spune, pentru că la Pitești evoluează, chiar și el și Iulian Corneanu. Aici azi Orbeanu de fapt nu a evoluat deloc în primul meci cu Asesov, s-a accidentat aseară, dar l-am văzut aseară în direct la Digi24 Craiova. Mă gândesc că poate cineva se întreabă sau despărțirea, dacă putem spune așa, de Craiova lui Orbeanu a fost în condiții amiabile, la fel și cu Iulian Corneanu. Da, era greu pentru el să mai evolueze, ținând cont că a venit Popescu, era Halic, a rămas, era Ionuț Drăgușin. Da, asta e, cum să spun eu, poate și spectaculozitatea campionatului românesc, dar și păcatul pentru jucătorii români, pentru că se cere foarte mult, se așteaptă de la sezon mai mult. S-a văzut, anul trecut a fost unul dintre cele mai disputate campionate. Și ce o să ne aștepte anul ăsta? Pentru că toate echipele s-au întărit. Cu toate că deja sunt două echipe retrase din cele 16. Nu se mai retrogradează la finalul. Și înțeleg că ar fi vorba și de a treia, să nu uităm să spunem scorul 7-8, dar bănuiesc că sunt racordați la ce se întâmplă pe teren și spectatorii. Noi venim cu informații. În ciuda faptului că se joacă în polivalentă, Craiova este oaspete la acest meci. Dar iată o aruncare frumoasă de 3 puncte, dacă am văzut bine din această poziție. Nu, 2 puncte, 9-8 este scorul pentru Pitești. Lee Watson. Să nu uităm că sunt jocuri de pregătire. Eu cred că tehnicienii noștri nu intră la partea tehnică. Iată din nou. Asta a fost de 3 puncte. Omul esențial de ieri, Levar Sils, pentru că a avut 23, dacă nu mă înșel, de puncte marcate ieri. Un om esențial. Și altele ratate, nu i-au intrat. E în al treilea sezon, să nu uităm, e al treilea sezon pentru Levar Sils și eu îl consider unul dintre cei mai constanți jucători pe care îi are Craiova de 2 sezoane încoace. Este la rampă și feblețea publicului, ceea ce face ca banca tehnică a Energiei să ceară un time-out acum, în momentul în care SCM Craiova este la conducere, scor 13-9. Spuneam, este un turneu de verificare, dar iată, sala din Craiova este pe jumătate plină, peste 1500 de spectatori. Aseară parcă au fost spre 2000, aseară parcă au fost mai mulți, da, exact cum spui tu, a și plouat în Craiova, poate unii s-au mai speriat. Să țină oamenii, cam asta e concluzia. Everybody to the people, adică cam fiecare să-și respecte sarcinile tactice. Nini Florin, un antrenor tiner, l-am văzut și pe Cristus Șapera ieri pe banca celor de la
Pitești, Nini Flori pe banca celor de la Târgu Jiu. Așteptăm să vedem dacă Mocanu va debuta în tricoul Craiovei chiar împotriva fostei echipe. Viorel Mocanu, unul din veteranii, poate chiar veteranul echipei Universitatea SCM Craiova. Numărul 12 are pe tricou, ieri nu a evoluat. Halic a evoluat ieri, deși era grav bolnav. Am înțeles că a avut o temperatură de peste 38 de grade. A venit o răceală din Estonia. Da, au venit, bănuiesc că e o răceală acumulată și pe fond de oboseală. Să nu uităm că au avut schimbarea climei în tot acest timp. Un turneu de calificare. Au reușit el împreună cu Soc să pună umărul decisiv la calificarea Estoniei la turneul final al campionatului european din 2015. Și cred că și prin prisma acestui lucru dovedim că s-a întărit echipa. Bineînțeles, rezultatele vor puncta tot ceea ce este, dar, cum se spune, nu poți să mergi mai rău ca anul trecut când te întărești. Și toate echipele sau 3 libere ar trebui să fie. Da, era exact pe aruncare, nu era în semicerc. Vor fi 3 libere pentru Levar. Ieri a fost o mare problemă cu aruncările libere. Cu liberele, 18 libere ratate. Și Birou și chiar și Bogdan Popescu, care însă pe final și el și Birou au reușit 2 din 2 la ultimele. Mi-aduc aminte acum, scuză-mă, Petrică, de Levar, dar dacă și tu ți-aduci aminte la meciul 2 cu Media și un play-off, în ultimele 3, 4, 5 secunde a avut 3 aruncări libere și dacă le-ar fi reușit, Craiova ar fi egalat. A fost acea revenire. Media și-a condus la vreo 20-22 de puncte. Craiova a revenit exact la meciul la care au fost și incidentele. Să nu uităm că am avut 9 meciuri fără înfrângere în campionatul trecut. Deja așteptările erau la cote, deci suporterii erau exaltați, visau numai la titlu. Știm cu toții care era obiectivul și ce s-a realizat. Obiectivul era retrogradarea, că să nu fie emoții la retrogradare. Să nu fie emoții. Și de acolo am ajuns, la un moment dat am fost locurile 2-3 și... Sala le-a dat aripi, clar. Am văzut... Să nu uităm și primul meci de debut în sală cu Miercurea Ciuc, un meci foarte greu. A fost chiar un trac atunci pentru ei, cu o sală arhiplină. A fost reversul, să zicem, medaliei, dar după aceea... Iar o revenire și atunci. Miercurea Ciuc, nu știu dacă a avut 2 victorii în tot campionatul, cu play-off, cu play-out, cu tot. Bine, atunci s-au forțat foarte tare, să nu uităm că în ultimele, pe finalul celui de-al 3-lea sfert, au avut 2 oameni eliminați, pivotul și conducătorul de joc, de fapt, și când ți-ai pierdut conducătorul și pivotul, deja e clar, ai o problemă în echipă. Am avut o revenire spectaculoasă și am câștigat la 10 sau 12 puncte, dacă spectaculos. Normal, aș putea spune, la valoarea echipei. Să revenim la joc, mai sunt 4 minute, Craiova conduce 16-13, Căpușan încearcă și reușește primele lui puncte în acest meci. Nu, mai reușise un coș de 2 puncte, 4 puncte Căpușan. Levar și Popescu câte 6 pentru Craioveni, de partea cealaltă Watson tot 6, Craiova are 18. Târgu Jiu are 13 și albaștri vor avea atacul, pentru că și târgujienii sunt... Și Târgu Jiu are culoarea, deci, și Energia Rovinar Târgu Jiu. Tot Olteni sunt, albaștri sunt și ei. E frumoasă atmosfera. E un turneu amical care aduce 2000 de inși în sală, ceea ce spune mult de priza pe care o are la public echipa de basket masculin. Să nu uităm că și la primul meci cu Zalău am avut 2000 de spectatori la handbal feminin. Exact. Ceea ce și spuneam și aseară cu colegul nostru Alex Pană ce toamnă o să avem aici în polivalentă. Cred că trebuie să ne aducem cărnuța și cărnuța de dinți, că nu știu dacă o să avem 2 zile pe săptămână libere în care să nu fim prezenți aici în polivalentă pentru meciurile echipelor clubului SCM și nu numai. Da, înțeleg că și băieții de la handbal masculin, de la CS Universitate, au început pregătirile aici în sală. Ei să spunem că sunt în Liga a 2-a, în Divizia A, la handbal. Să nu intrăm, să nu ne aducem aminte de acum 3 sezoane ce s-a întâmplat la acel turneu de baraj. Uf, Doamne! Între Satul Mare și Brașov, prietenii din handbal știu ce s-a întâmplat. Dacă câștiga una din echipe la 7, mergea Craiova cu acea echipă. Dacă câștiga cealaltă la 9,
Nu, dacă prima echipă câștiga la 7, mergea adversara ei cu Craiova, dacă câștiga la 9, mergea Craiova cu echipa care învingea. A terminat la 8. La 8 și au mers amândouă, braț la braț. Da. Tipic românesc, ca să zicem așa. Nu știu dacă a fost și de pariuri, că nu le-am, că nu mi-a plăcut niciodată. Sau nu mi-a plăcut pariul, mi-a plăcut pronosportul ăla clasic de până 90. Când într-un sezon, dacă luai meciul 9, puneai 2, aveai sigur un meci câștigat. Chiar a fost și un Milan Bari deja retrogradat. De alte timpuri. Revenind la basket, spectacol în sală, se joacă frumos, asta îmi place. 9 puncte pentru Craiova și chiar glumeam înainte de meci cu un amic, spuneam că vom vedea suta pentru craiovenii în această partidă după meciul mai puțin reușit de ieri și cred că sunt șanse pentru că și sunt deja 22. Se dorește și o revanșă în teren a ceea ce s-a întâmplat la finala Cupei Energia, pentru că acolo se zice, hai să nu zic eu, că nu sunt și din partea clubului, se zice că nu totul s-a jucat pe teren la finalul meciului, s-au dat două tehnice antrenorului craiovean, Andrei Comandici. Coșul dar, te rog. Ceea ce spune clar că în basket îți întoarce un meci întreg, două tehnice date în perioadă de 3 minute. Coșul lui Darby nu a fost valabil, beneficiază de două libere, prima reușită de american și cea de-a doua și se strânge diferența la doar 7 puncte pentru craiovenii. Rade Giandici. Se așteaptă un meci spectaculos, spuneam, poate și se dorește și o revanșă sportivă, pentru că se joacă frumos a ceea ce s-a întâmplat în, spuneam, la Cupa Energia. O Cupa Energia unde l-am pierdut practic și pe Ionuț Drăgușin, o accidentare. A lăsat urme vizibile acea competiție, Drăgușin. Accidentat încă din primul meci. Și a mai fost un jucător cu probleme după... Mocan a avut unele probleme, din fericire și-a revenit, ca să zicem. Dar Drăgușin, o absență de marcă. Aproape 6 luni de zile, va cântări destul de greu. Înțeleg că a fost operat printr-un procedeu modern și e posibil în 4 luni, după operația care... rămâne totuși operație. Da, operație, revenirea la efort va fi destul de... Cred că au avut ședință craiovenii azi noapte cu antrenorul Mandici după ratările de la libere. Iată un procentaj mult mai bun. Doar pe Marici l-am văzut înscriind una din două. Popescu a reușit să înscrie același lucru și pentru Levar. Iată că Pușan acum faultat din spate de Darby. Să vedem, s-ar putea să fie antisportiv. Nu am văzut. Da. Vor fi două libere și repunere pentru craiovenii. Căpușan. Nu, vor fi doar două libere, cred. Nu s-a dat... Am văzut prima decizie a arbitrului Șerban și am crezut că este și antisportiv. Mircea Șerban, Epure Mariu și Gabriel Dima sunt cei trei arbitri. Iată și Căpușan, una din două aruncări. Mă uitam acum la ceea ce s-a întâmplat înainte, nu știu dacă toți telespectatorii au fost conectați la primul meci al celei de-a doua zile, când Asezor s-a impus cu 80-66, ultimul sfert, practic i-a distrus pe Piteșteni, 27-8. O corecție aplicată de multipli campioni. Da, se vorbește că încă nu e finalizat lotul de la Ploiești, ar mai trebui să le vină, înțeleg, un pivot. Indiferent ce jucători ar aduce, tot Cătălin Burlacu rămâne liderul acestei echipe fantastice. Marici. Da, și mă întreb de ce oare n-a fost luat la lot. E o întrebare, nu știu dacă îmi pun eu doar această întrebare. Poate, la fel cum se întâmplă și în celelalte sporturi. Nu mai are nici el atracție pentru echipa națională. Iată, Ionuț Drăgușin a fost toată vara la lot și poate accidentarea sferită la turneul de la Nu, a fost o intrare urâtă, s-a căzut, s-a fost călcat puțin pe pulpă și a făcut
În prima fază am crezut și asta mi-a și dorit să fie doar o întorsă la genunchi, dar Asta credea și el timp de greutatea pe care o are și cum a forțat pe gambă și-a spus cuvântul. Din păcate. 1 minut și 20 de secunde până la finalul primului sfert. Craiova 25, Târgu Jiul 15. Să vedem, posesie pentru SCM Craiova. Nemulțumit Cătălin Vlaicu de această decizie, jucătorul cu numărul 12. Intră și Baraș Aiktoș, jucătorul cu numărul 24 din echipa vizitatoare. Marici pentru Rade, Marici pătrunde, este faultat și vor fi 2 libere pentru jucătorul venit de la CSM Oradea. Popescu cam omul primului sfert, 10 puncte marcate, 5 marcatori pe tabelă pentru Craiova. Un avantaj clar pentru craioveni. Reamintim, mâine, ultima zi a primei ediții Cupa Craiova, de la ora 17 vor începe meciurile, se vor întâlni Energia Rovinar și BCM Pitești, iar de la ora 19 în direct la Digi24 Craiova, meciul vedet al acestui turneu. Și finala turneului, după cum decurg ostilitățile acum. SCM-ul Craiova cu CSU Asesor Ploiești. Carpeleț, 2 puncte. Jucătorul cu numărul 21. Un sfert foarte bun în ofensivă al craiovenilor. Ieri au fost conduși după primul sfert, din câte mi-aduc aminte, 22-19. Iată din nou Bogdan Popescu de departe în primul sfert. 12 puncte reușite. Dacă sezonul trecut ne uitam îndelung la banca de rezervă și așteptam să vedem ce soluții mai găsește Andelco, iată, de data asta sunt destule soluții. Încă 6 secunde, Rade Giambi, să vedem ce soluție va căuta. Bineînțeles. Aproape să nu uităm că este câștigătorul turneului de aruncătorilor 3 puncte de la All-Star Game. 28-18, un scor foarte bun pentru craioveni. Și din nou trupa Zucabos Studio, Carlo Giams, preparator internațional, Carlo Giams. Sada, igramo freestyle. To je to, pričamo. Freestyle. Ajmo ovako ćemo. Freestyle. Alvaro u stranu. First, you use the flexion. Go like a fake from Nemanja. Go back. You use the second. Andrej, you are the first spinner. Aule Mario. Go. Use the second. Hold my high post. Hold my high post. Come out. Not again. High post. Zapušak. Or, if they think too much with Popescu, 5 metru, temple girl. Hey, out the stream. Popescu. Open up right there. I'm gonna hit you. Be very careful. I'm gonna hit you in the head. Elbow 3, 1, 2, 3. Am avut în această mică pauză și un scurt program artistic. Se va relua jocul cu sfertul 2.
Scorul 28, Craiova 19, Energia, un sfert bun, așa cum spuneai tu și în prima parte. Multe faze ofensive. Defensivele au cam păcătuit aici, cel puțin acelor de la Târgu Jiu, care au început bine la un moment dat, nu? Au condus 7-6 dacă am înșel la un moment dat, pe care a venit o perioadă de 5-6 minute foarte bună a craiovenilor, care s-au distanțat la un moment dat și la 10 puncte. 10-12 puncte au fost la un moment dat. Un fault făcut de Levar la Porter. Schimbare, iese Marici și intră Travis Berau. Prima schimbare făcută de Mr. Slam Dunk, cum este adulat el de ieri nu a ieșit jocul mai deloc lui Levar. Acele ale hapuri a avut două încercări. Prima repriză am avut chiar emoții la acea cădere. Ce am mai observat eu așa, este că, să zicem, sport sportiv, se vede că e un turneu amical unde nu se forțează foarte mult, întrucât ei joacă în pantofi sport, cum zicem noi Adidas, n-au gheată. Deci nu forțează foarte mult, este un meci, un turneu sau aceste meciuri sunt în special pentru găsirea tacticilor adecvate pe oamenii și pozițiile care le au la un moment dat. Să nu uităm că la noi se schimbă cam absolut totul prin lipsa lui Ionuț Drăgușin. Chiar dacă ar fi fost Ionuț Drăgușin, la câte achiziții au fost făcute în această vară, este normal să se caute tot felul de poziții. O recuperare bună, însă se dă picior, dacă am văzut bine, la Căpușan. Și este posesie în continuare pentru Energia, încă 14 secunde din atac. Scorul a devenit 30-21 pentru albaștri. Un echipament nou prezentat chiar înainte acestui turneu. Iată recuperare Travis pentru Bogdan Popescu și 2 puncte din nou. Până acum zi de grație. Deja 14 puncte reușite de Popescu. Chiar la cum îi merge cu mulți spectatori, spuneau cât nu-l simpatizam pe Popescu când juca contra noastră și cât îl iubim acum, pentru că e trup și suflet dedicat echipei unde joacă și face și spectacolul necesar, acea permanentă ceartă cu arbitrii când nu merge jocul echipei sau scorul este defavorabil. Nu mai îngura craiovenilor să nu fie arbitrii sezonul ăsta cu Bogdan Popescu, cu Rade Giambi și cu Ionuț Drăgușin. Iată a intrat și micuțul Soc. Eu cred că și arbitrajul e mult pe plus în arbitrajul în basketul românesc. Este și normal, pentru că a crescut și competiția. Și Coș cu faul. Coș cu faul, 34-21. Constant Sus, nu pot să-i spun altfel. E un jucător care mi-a plăcut. Și când joacă slab înscrie multe puncte. Da. Da, spuneai tu de arbitri. Este normal să schimbe atitudinea, să se schimbe și valoarea arbitrajului, pentru că, iată, odată cu infuzia aceasta de jucători străini, campionatul a crescut în valoare. După părerea mea, este cel mai puternic sport de sală și al doilea după fotbal ca asistență în săli, pentru că cel puțin la băieți, în toate sălile unde se joacă basket, sălile sunt pline. Că sunt săli de 500 sau de 500 de locuri sau 4000, cum este sala din Craiova, sălile sunt pline. Și ce e și mai îmbucurător este faptul că sunt foarte mulți copii, foarte mulți tineri. Exact. Și a luat un avânt și ceea ce înseamnă basket în rândul copiilor. La multe școli se face mini-basket. Am văzut ce a fost acel spectacol oferit de Direcția de Sport împreună cu SCN-ul Craiova. În urmă cu 2 săptămâni. Da. Arhiplină piața, era să dea peste cap tot programul. Să nu uităm că era programat pe la 7:30, 8 prezentarea echipelor. Ne-am întins undeva la 8:30, că nu se mai terminau finale. 16 puncte, avans deja un avans considerabil pentru Craiova. 37-21.
Un jucător cu mare experiență, iată reluarea acestei superbe faze. S-a mișcat foarte bine echipa tehnică și managerul secției de basket și managerul clubului. S-a mișcat foarte bine după accidentarea lui Ionuț Drăgușin și iată s-a adus un jucător care să documenteze acest post. Căpușan, jucător liber după la cât o lună și jumătate după ce echipele și-au început pregătirea. Încearcă să-i motiveze oarecum tehnicianul celor de la Energia Rovinari. Cam greu, trebuie un declic, e un scor care cam înțămoaie picioarele. Sunt doar 12 minute și 28 de secunde trecute. S-a reluat jocul, atacul aparține celor din Târgu Jiu. Darby. Frumoasă, să zicem, pasă. Nu lasă deloc spații craiovenii. Aici se va câștiga tot timpul meciul. Închid toate unghiurile spre, era să zic, spre poarta lor. Ne-am obișnuit cu porțile și glumim puțin dacă Târgu Jiu este în Europa cu echipa de fotbal și Craiova în ligile inferioare. Iată, la basket situația este invers. Suntem în prima ligă cu ambele și noi să nu uităm că Energia Rovinari a avut înainte noastră. Cea mai mare diferență de scor de până acum, 18 puncte, 39-21. Căpușanu, o ținere. Și prima greșeală personală pentru el. Vor fi două libere pentru numărul 21, Carpaleț, Tal Carpaleț. Nemanja Marici are 3 la noi, 3 deja greșeli. În rest stăm bine, dacă pot spune așa. N-au reușit decât una din două libere, de atât au recuperat mingea. Și a reușit să înscrie roșu, lăsat liber acolo în spațiul de 3 secunde. Levar încearcă de 3 puncte, însă nu iese aruncarea, recuperarea lui Căpușan. Un nou fault făcut de craiveni, schimbări, a intrat și Halic. Va fi repunere din lateral, merge Darby, liderul echipei, însă azi nu și-a intrat încă în mână. O floare nu prea se face primăvară. Târgu Jiu a mizat și anul trecut doar pe el, pe valoarea lui, și au ratat play-off-ul. Deși, din câte știu, Energia și sezonul trecut, iată, Căpușanu face și spectacol, un slam reușit de el. Târgu Jiu și anul trecut și în acest an a avut și are bugetul mai mare decât Craiova. Dacă ai pronosticat că vor fi 100 de puncte, dacă se merge ritmul ăsta, vor fi lejer, se vor marca deja doar 14 minute 15 secunde trecute și Craiova a marcat 41 de puncte. Iată Soc, ce pătrundere pentru el. Levar, Soc. Oh, ce frumos a pasat pentru Căpușan. Trebuie să arunce Soc și reușește. Însă cred doar 2 puncte, cred. Să vedem câte puncte vor fi trecute. 3 au fost. Și devine al 7-lea marcator pentru Am avut impresia că a călcat semicercul. Probabil spectatorii care au fost ieri seară și nu au mai ajuns în această seară la sală au ce regreta. Poate ploaia care
s-a bătut asupra Craiovei în timpul primului meci din ziua a doua a Cupei Craiovei. I-a speriat un pic, a fost și la noi ora la afară. Din fericire n-a fost ce s-a întâmplat prin țară, ce am văzut pe la Galați. Dar și astăzi avem 2000 de spectatori în tribune, ceea ce nu poate decât să ne bucurăm. Să spunem că mâine o altă echipă a clubului SCM Craiova va evolua în campionat. Este vorba de echipa de handbal. De fapt, handbalul este singura competiție care a început. Singurul campionat care deja și-a deschis joacă la Brașov cu Corona de la ora 17. Meciul va fi transmis în direct pe DigiSport 1 pentru iubitorii handbalului. Din punctul ăsta de vedere putem spune că suntem răsfățați în acest start de sezon ca și club de către DigiSport și Digi24 Craiova, dar cred că acest răsfăț vine și pe fondul a ceea ce se petrece în această sală, emulația care există și ceea ce reușesc echipele noastre. Pentru că este un club înființat în 2007, iată, după 6 ani, să nu uităm că după 2 ani de la înființare a mai avut două prezențe în Europa. Echipele de basket și basket feminin, iată, acum s-au schimbat rolurile, volei masculin și basket masculin. Acolo unde este spectacol la el acasă, spectacol mai mult. Și dacă tot ai vorbit de volei, ai amintit echipa de băieți a plecat în Serbia, la Kladovo, acolo unde la finalul acestei săptămâni vor susține o serie de partide amicale cu echipa din Kladovo. Trebuie să ne comparăm, să știe că Serbia. Ce frumos! Ce frumos soc, o minge recuperată în ultimul moment de spectacol. Ce repede l-a adoptat tribuna. Gândește al doilea meci care este oficial în sală și deja la prezentarea echipelor toți jucătorii sunt cunoscuți. Aș putea spune că există așa un forum al iubitorilor de basket. S-au făcut și, cel puțin pe rețele socializare, sunt pagini dedicate speciale numai echipei de basket masculin și secției de basket. Avem și o echipă feminină care va fi cea mai tânără din Liga Națională de Basket Feminin. Asta vorbeam ieri. U18, un antrenor tânăr care... Aici chiar va fi avantaj pentru echipa de fete, pentru că nu se va retrograda. Deoarece fetele vor crește, sunt plusuri și minusuri, vor avea toate condițiile necesare, dar să nu uităm, ele vinerea sau sâmbătă vor juca meciurile de campionat, duminica vor juca și în campionatul junior U18, va fi o încărcătură fizică pe ele. Psihică nu cred că mult, deși la nivelul 18, să nu uităm că anul trecut la U17 au fost vicecampioane naționale și sunt așteptări la nivelul ăsta de juniori, dar după opinia mea, această infuzie masivă de fete tinere la echipa de seniori a Craiovei nu poate să fie decât benefică pentru tinerele sportive ale Craiovei, toate cele fiind craiovenci jet pe jet. Și aici e atul pe care și țelul pe care are clubul de a promova. De fapt, este clubul comunității, club susținut de primărie și Consiliul Local al Municipiului Craiova. Finanțarea de aici vine și în special pentru promovarea tinerilor talente. Să nu uităm ce școală de volei a avut și, zic eu, are Craiova la Colegiul Național Nicolae Titulescu. Această școală de basket care se dezvoltă și e în creștere. Și să nu uităm și școala de handbal am avut, care acum zic eu că trebuie să revină la ce a fost, cel puțin la nivelul băieților, unde aveam săli arhipline când juca Craiova cu Steaua, ce echipă aveam. Cu 3-4 mii de oameni afară. Afară și de aceea aveam un teren pe Lică, pe Neagă, pe Coman, Toaxen, Bici. Ce vrem? Dumitrescu, iată Mocanu, intră pe teren. Debut în sala din Craiova, chiar împotriva fostei echipe. Viorel Mocanu, veteranul formației. Levar, să vedem, scoate pentru Trevis, intră Trevis cu Cârliga, a încercat acolo un faul făcut de Levar și vor fi două libere pentru... Cere un antisportiv tehnicianul celor de la Târgu Jiu. Carpeleț
va avea două aruncări libere. Cu motiv că deja am făcut 5 greșeli de echipă. Era repunere laterală. Vorbeai tu de această infuzie de suporteri și în sală, dar și pe rețele de socializare. Să ne aducem aminte mai puțin de un an în urmă, pentru că sala a fost inaugurată 10 noiembrie. 10 noiembrie cu acea gală de cheioan, dar primul meci a fost pe 17 noiembrie în sala polivalentă, meciul de basket de care spuneam, cu Miercurea Ciuc. A doua zi, primul meci transmis din această sală, meciul de handbal Craiova-Zalău. Acum și că a fost om de televiziune, e o sală, zic eu, perfectă pentru o transmisie, adică întrunește toate condițiile. Categoric, dar are o deschidere foarte mare și... Dar să ne aducem aminte, în urmă cu un an de zile, câți suporteri veneau în sala din Valea Vlăicii, sala Ion Constantinescu, la meciurile echipei de basket. Pentru mine a fost un șoc super. Să ascultăm ce zic, ce acum Andelko Mandici. Capușan. Step out here. Profesor e aici. Go on this side. Capușan is in the best view. And Gino will go in the corner. So we out here to have a triangle. Te rog, continuați ideea. Îl ascultam văd că permanent îi dă niște sfaturi lui Căpușan Andelko Mandici. Nu e mulțumit, văd că e puțin nemulțumit pentru că băieții parcă au lăsat-o mai moale un pic. E diferența doar de 10 puncte, după ce am avut și 16. Vrei să spui ceva de sala Ion Constantinescu, de ce se întâmpla să... Da, eu am avut un șoc pozitiv, aveam mulți prieteni care spuneau, bă, nu o să vin acolo, e săliță mică, nu mă atrage, dar când se va deschide polivalentă, să vezi ce va fi. Toată lumea a avut temerile inerente, sunt totuși 4286 de locuri și care, din fericire, să nu uităm că la unele meciuri a fost cu mult. A fost un meci cu Târgu Mureșu, în campionatul trecut. S-a stat și pe scări. Pe scări și, din câte mi-aduc aminte, au rămas vreo câteva sute pe afară. Am spus atunci pe acea transmisiune că sunt peste 5.000 de spectatori. Mocanu în fața primului punct și iată reușește să înscrie primul punct. Mare încă o aruncare chiar împotriva fostei echipe. Ratează, este în linia celorlalți jucători. Fi pragul psihologic al celor 50 de puncte până la pauză. Este timp să realizeze încă 5-6, nu numai 2, atât de cât au nevoie craievenii pentru a atinge jumătatea sutei. Andelko Mandici a cerut să-și facă jocul lor obișnuit, să-și facă schemele de joc în care Căpușan să fie mult mai activ sub panou și iată, nu e sub panou, dar e activ și deja 50-40. Minutul 18 minute scurse din această partidă. Mai sunt 2 minute din ultimul sfert, din cel de-al doilea sfert până la pauză. În pauză veți avea știri la Digi24 Craiova prezentate de colega mea Ștefania Bătrânca. Vom reveni apoi după cele 14 minute de pauză cu repriza a doua. O mică problemă medicală. Căpușanu acuză o lovitură în zona feței. Se cere schimbarea. N-am fost foarte atent la această fază. Cred că o mână în figură. Curge sânge. Intră Bogdan Popescu în locul lui Căpușan. Chiar la baza piramidei nazale văd că ar fi lovit. Sperăm că nu e ceva serios, ar fi culmea. Aici avem un cot primit de la numărul 11, Cacarudis. La câte ghinioane am avut în acest... Ceva involuntar. Am văzut în această polivalentă capete sparte, chiar și bătăi la acel meci, de pe urma căruia craievenii încă vor suferi în acest start de campionat, pentru că Rade și Trevis Maru suspendă o etapă, nu? Rade 2, dacă nu mă înșel.
42-50 este scorul. Încet, iată cei de la Târgu Jiu revin. Avea dreptate Angel Comandis la acel time-out, era nemulțumit pentru că au cam oprit inturația motoarelor craiovenii. Mie mi s-a părut fault acolo. E numai ce fără arbitru. Mocanu a primit o pasă inteligentă de la micuțul Soc și iată-l pe celălalt micuț Și iată-l la doar 6 puncte. cu posibilitatea de a fi la doar 5 pentru că beneficiază și de o aruncare liberă. A fost faultat pe aruncare Watson. După ce ai avut 16 puncte avans la un moment dat. 47-31. Practic, nu, 37-21. Reușește să înscrie 5 puncte diferență. 1 minut 25 de secunde până la pauza mare. Levar. Basket e jocul care nu te iartă dacă nu duci serios toate cele 40 de minute. Trevis nu este în acest turneu, dacă putem spune, pentru că nici în meciul de ieri nu a fost în mână bună. Iată roșu de 3 puncte și vin cei din Târgu Jiu la doar 2 puncte în spatele craiovenilor când am intrat în ultimul minut al acestei partide. 48-50. Levar încearcă de unul singur. Faultat. A căutat coșul, dar și faultul va avea decât 2 aruncări libere. Levar îl văd cum se îndreaptă spre linia de aruncare și mi-aduc aminte la ședința foto de acum 2 zile cum era cu casca pe cap și cu scutul în mână. O ședință foto bine edită. O acțiune de promovare a unei alte acțiuni special cultural, istoric, dacă tot spunem, pentru că va fi sâmbătă pe stadionul Nordului cu acest festival antic pe Lendava. O lecție de istorie, zic eu, pentru tinerii craioveni. Poate află și de ce era denumirea pe Lendava, acum 2000 de ani, vechea denumire a cetății banilor, actualmente a Craiovei. Nu mai vremea să țină cu organizatorii. Se anunță ploi în weekend. Iată recuperare Mocanu, Soc îi pasează lui Levar Sis. Levar către Trevis la 3 puncte. Să vedem, nici de această dată nu iese aruncare, o aruncare scurtă. Hudson de 3, dacă am văzut bine, iese mingea din inel, dar roșu, bine pe recuperare, reușește să înscrie 51-50 Craiova, Târgu Jiu. O revenire spectaculoasă a celor de la Târgu Jiu. O primă repriză spectaculoasă, frumoasă aici în polivalentă. N-au fost ei în primul sfert prin sală. De 3 încearcă Levar, nu reușește, posibilitate să conducă pentru oaspeți, dar se termină prima repriză cu un avantaj minim de un singur punct pentru Craiova, 51-50. Luăm și noi pauza, acum știri prezentate de Ștefania Bătrânca. Revenim după 14 minute din nou aici în sala polivalentă din Craiova.